Bă, de ce avem cu toții prietenul ăla care fură orice prinde? Gen, în punctul ăsta nici nu o mai face pentru obiect, o face pentru adrenalină. Stăm chill într-un magazin și el vine, vrei ceva? Te rezolv eu. Și eu naivă zic, wow, ce prieten bun. Îi zic să-mi ia o băutură. Și în secunda următoare, o bagă în buzunar și iese din magazin ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Gen, frate, ai uitat partea aia importantă. Să plătești. Și nici măcar asta nu e partea cea mai gravă. Cum de părinții lui nu suspectează nimic? Gen, maică să-i dă 30 de lei pentru prânz și el vine acasă cu 6 pungi de chipsuri, 3 sucuri, un parfum și un controller de PlayStation. Dacă eu furam și un pix, mama mă dezintegra pe loc. Și partea cea mai nebună? Cum de nu e prins niciodată? Nu se ascunde, nu se ferește, fură direct în fața camerelor și pleacă ca și cum e o misiune secundară din joc. Și are o încredere de parcă fură din epoca de piatră. Dacă aș încerca eu asta, mi-ar tremura picioarele și aș transpira ca după maraton. Iar el stă la povești cu angajații de parcă sunt prietenii lui cei mai buni și ei nici nu știu că omul are un întreg magazin ascuns pe el. Serios, mai dă-i 5 ani și o să încerce să scoată un automat de sucuri din magazin.